Salut și bine v-am regăsit pe Alchimia Spiritului. Astăzi vreau să vă vorbesc despre Biblie și scrierile apocrife sau scrierile oculte, la care nu foarte multă lume are acces. De unde mi-a venit ideea acestui material? Pentru că recent, de când cu postările referitoare la sărbătorile pascale pe care le-am făcut atât pe pagina mea de Facebook cât și pe canalul Alchimia Spiritului, s-a iscat o mare rumoare între oameni. Și au început unii să vorbească despre citate biblice fără să înțeleagă sensul acestora, pentru că se referă strict la sensul literal al ei, iar alții care o contestă vehement spunând că nu este decât un compendiu de mari prostii pe care le-a lăsat așa la cheremul nostru un anumit consiliu al unor elitiști care ne ocultează, ne ascund adevărul și ne manipulează prin cuvintele biblice. Bineînțeles că mai există și o altă, a treia categorie de oameni care nu sunt deloc interesați de cuvântul biblic și nu sunt ținta acestui material. Ca să clarific o dată pentru totdeauna, și va fi, cred că, singurul material de acest gen, am mai vorbit despre aceste lucruri în cele 3 niveluri de percepție, vreau să explic ce înseamnă de fapt Biblia și ce este cu aceste scrieri apocrife oculte la care nu toată lumea are acces. Biblia, începem de la etimologia cuvântului, vine din grecescul biblos, care înseamnă carte. Scrierile apocrife vin din grecescul apocrifon, care înseamnă privat, personal, secret sau ascuns, ocult, da? Așa că avem de-a face cu o carte și cu niște scrieri ascunse, care nu ajung la toată lumea. Nu doar creștinismul are o carte sfântă și scrieri oculte, ci toate celelalte 3 religii mari ale lumii posedă același set de reguli. Așa că există scrieri secrete și în iudaism, precum există scrieri secrete și în islam. Dar ce înseamnă aceste lucruri? Haideți să le luăm așa pe îndelete. În primul rând, scrierile ezoterice, scrierile apocrife, ascunse, oculte, au următoarea definiție pe care mi-am notat-o aici. Sunt acele scrieri ezoterice considerate prea profunde sau prea sacre pentru a fi divulgate neinițiaților. Deci, cu alte cuvinte, avem de-a face cu niște scrieri la care trebuie să ajungem atingând un anumit grad de inițiere. Cum se atinge acest grad de inițiere? Să vă explic în termeni foarte simpli. Vrem să înțelegem sau să facem formule abstracte în Excel. Ești un corporatist de soi și vrei să utilizezi Excel-ul. Dar, pentru a atinge acest prag al cunoașterii Excel-ului, acestui programel care se folosește în Microsoft pentru cei care nu știu, mai întâi trebuie să învățăm să deprindem a vorbi. Da? Trebuie să înțelegi vorba omenească până la urmă. După ce înveți a vorbi, trebuie să știi să înveți cum funcționează acel program. După ce ai dibuit cum funcționează acel program, abia apoi poți să-l utilizezi și să-l aplici cu adevărat în chestiunile care te interesează. La fel și cu aceste cărți sfinte și cu scrierile apocrife, există 3 stadii prin care fiecare trebuie să treacă pentru a atinge cunoașterea și a ajunge într-un mod direct la scrierile oculte, pe care mulți consideră că le ține cineva ascunse în Vatican, în acea faimoasă bibliotecă secretă sau, cum se mai numește ea, Archivum Apostolicum Vaticanum. Vai, dar nu aveți nevoie de o cerere specială sau de o aprobare specială pentru a avea acces la acele scrieri, ci acele scrieri vă vor fi revelate în simpla voastră existență sau în pura voastră meditație de dimineață, într-un mod cu totul și cu totul natural, dacă ați parcurs primele 2 etape, deprinderea vorbirii și înțelegerea cărților. Așa că, haideți să pornim de la o premisă care este foarte contestată de mulți din acești oameni care consideră că Biblia este devoalată, devalizată de tot felul de sensuri. Biblia este scrisă în 2 părți, Vechiul Testament și Noul Testament. Vechiul Testament este scris în ebraică, Noul Testament este scris în greaca veche. Ambele limbi posedă un cod numeric atribuit fiecărei litere din cuvintele utilizate, da? Dacă citiți cu adevărat Biblia, dacă înțelegeți sensul numeric din spatele fiecărei litere, veți vedea că Biblia este simetrică. Există o oarecare simetrie în ea din punct de vedere numeric, da? Totodată,
La finalul Bibliei există un blestem pentru aceia care nu ați parcurs-o niciodată, prin care se spune: dacă cineva va modifica cel puțin o virgulă sau o literă din această carte, asupra lui să fie anatema, care este cel mai mare blestem pe care îl poate suferi cineva în această viață. Așa că Biblia este completă așa cum este perfectă. Ea poate fi citită în dungă, în diagonală, pe versete, pe capitole, liniar, non-liniar sau contemplativ și își relevă sensurile asupra celui care insistă să dobândească cunoașterea, asupra celui care dobândește codul lingvistic prin care să înțeleagă sensurile ei ascunse. Ca să exemplificăm acum același lucru pe care l-am enunțat prin învățarea Excel-ului, mi-am notat aici în fișa mea în cariocă ce presupune cunoașterea acestor cărți sfinte și a scrierilor apocrife. Și mi-am notat aici: în primul rând, avem nevoie de experiență de viață. Da? Nu putem să-i dăm unui bebeluș să citească Biblia. În primul rând, nu este alfabetizat, nu cunoaște literele, nu cunoaște vorba omenească. Avem nevoie de o oarecare experiență de viață. Trebuie să parcurgem această viață. După care putem parcurge cărțile sfinte. La un moment dat în viața noastră, când trecem printr-o, șlefuire de ego sau prin noaptea neagră a sufletului, căutăm să ne agățăm de câte ceva sacru în viața noastră, prin rugăciune, citind în mod repetat psalmii sau citind tot felul de cărți religioase care să ne aline suferința pe care noi o simțim în adâncul sufletului nostru. Iar apoi se ajunge la ocult. După cum vedeți, traseul este liniar. Nu putem ajunge din experiență direct la ocult, nu putem schimba vitezele în mașină în orice formă, ci mai întâi trebuie să băgăm în viteza 1, apoi în a 2, apoi în a 3, apoi în a 4 și tot așa până când vom putea căpăta viteză cu vehiculul pe care îl conducem. Ce se ascunde în spatele acestor lucruri pe care doar ce le-am enunțat? Experiența reprezintă viața noastră, de până ajungem noi să încercăm să deslușim sensurile cărților sfinte. Și acesta este pragul alfabetizării noastre. Experiența noastră de viață reprezintă căpătarea acelor unelte prin care să reușim să citim mai departe anumite lucruri care țin de sfera spirituală. Trebuie să parcurgem această viață terestră până în acel punct în care viața terestră nu mai este demnă de noi, așa cum enunță și Biblia. Pentru cel care a descoperit lumea va părea un stârv și atunci va căuta să se agațe de lucruri aflate în sfera spirituală. Experiența noastră de viață este un cumul de date și de informații, de simțăminte, de sentimente, de emoții pe care le acumulăm. Este ca și când ei dau unui actor care nu a trăit nimic din experiența umană să joace un rol în care să plângă. Păi dacă el nu a plâns niciodată în viața lui, nu va reuși să reproducă acel sentiment ca să fie credibil spectatorilor săi. Așa că experiența de viață ne dă codul lingvistic, ne alfabetizează, ne ajută să înțelegem sensurile vieții. Și ca recomandare și ca paranteză, vă recomand filmul The Arrival, A-R-R-I-V-A-L, cu niște navete extraterestre care planează asupra Pământului, prin care un anumit lingvist este chemat să înțeleagă ce comunică acei extraterestri. Iar acea comunicare pe care ea o dobândește este similară cu limbajul ramurilor, face uz de propria ei experiență de viață, face uz de trăirile pe care ea le-a avut până în momentul în care se întâlnește cu acei extraterestri pentru a putea să înțeleagă ceea ce aceștia îi comunică, fiind o specie superioară de viață, da? Așa că acesta este practic limbajul ramurilor prin care orice carte sfântă și orice carte ocultă poate fi decriptată. Experiența noastră de viață, simțămintele noastre, trăirile noastre, care se află în aspectele cele mai mărunte din viața noastră de zi cu zi. Așa am reușit eu să descifrez, spre exemplu, tainele cărților sfinte și totodată să am acces la cărțile oculte. Deci, în prima fază, trebuie să ne trăim viața ca oameni, în carne și oase. Trecem prin procesul de alfabetizare. Apoi ajungem să citim cărțile sfinte. Și aici, citind cărțile sfinte, o dată, de 2 ori, de 3 ori, de 10 ori dacă este nevoie, începem să descoperim printre litere un sens ascuns al acestora, un sens care este unificator, un sens care ni se relevă pentru că noi ne-am manifestat intenția de a ne deschide spre înțelegere. Spuneam eu că acest limbaj al ramurilor decodifică lucruri care vin din sfera spirituală pe care noi cu mintea noastră carnală nu le putem percepe. Și spuneam eu în exemplul pe care l-am mai dat că este ca și când un om erudit
nu știu, cineva specializat în fizică cuantică încearcă să explice aceste concepte abstracte unui om aflat în peșteră. Este imposibil. Așa că limbajul ramurilor face uz de experiențele de viață ale omului din peșteră, dându-i pilde, povețe, povești și tot felul de lucruri care să fie corelate de acesta cu elemente din viața lui. Doar așa poate înțelege sensul cuvintelor. Și mai țineți minte reclama aceea, cum ne afectează, nu știu, cariile, tartrul dinților, uitați cum această pată de cerneală penetrează această cretă, da? Cum poți explica copilului decât prin exemple de care acesta este conștient, pe care acesta le-a trăit. Așa se derulează orice proces firesc de învățare. Așa că ajungem practic, după alfabetizare, parcurgând cărțile sfinte, să trecem la decodificare. Cartea Sfântă, Biblia, Coranul și Tora ne arată practic cum funcționează acest cod secret. Reușim să legăm practic literele dobândite în alfabetizare pentru a înfăptui cuvinte, propoziții, fraze și așa mai departe. Pasul următor pentru cei care au reușit să înțeleagă cărțile sfinte, abia pentru cei care au reușit să înțeleagă sensul ascuns al cărților sfinte, este să descopere de fapt partea ocultă sau scrierile apocrife. Sensul acestora nu poate fi revelat neinițiaților. Ocultul nu poate intra nici de cum în viața celui care deocamdată doar experimentează viața, da? E ca și când îi dai niște formule complexe unui om care învață abecedarul. Este complet imposibil și complet absurd să faci acest lucru. Iar acest pas care urmează la nivelul cărților oculte sau cărților apocrife este de a căpăta gnoză sau cunoaștere. Da? De aceea se mai numesc și scrieri gnostice. Așa că acesta este procesul foarte simplu. Parcurgem o anumită experiență, învățăm să citim, după ce învățăm să citim, luăm cărțile simple, după care ajungem la cărțile complexe. Cum? Dobândind alfabetizare, învățând să decodificăm sensuri, să înțelegem măcar cognitiv, intelectual, iar apoi să ni se releve adevărata cunoaștere a acestor cărți. Pentru a exemplifica și mai bine aceste aspecte care sunt necunoscute oamenilor, aș dori să fac iarăși referire la acea piramidă a celor 3 niveluri de existență pe care se află oamenii. Pe nivelul de jos spuneam eu că se află existența subumană, omul preocupat doar de gura lui, de ce bagă în stomac, de plata facturilor, de cât de bine ar petrece ei la anunți și la botezuri, dârla, mititei, bere în weekenduri și așa mai departe. Acești oameni trăiesc exclusiv la nivel carnal, la nivel corporal. Pentru ei, Biblia este ceva ultra accesibil. Tot românul, tot creștinul are în casă sa o Biblie. Chiar și non-creștinii au o Biblie în casă, da? Dacă nu, se găsesc în toate camerele de hotel din străinătate, în cazul în care ați remarcat. Așa că Biblia este pentru toată lumea. Biblia este acea sursă de informație la care poate avea acces omul cu mentalitate de peșteră. Noi putem pune la dispoziția lui toate acele scrieri care deocamdată sunt prea complexe pentru mintea lui neputincioasă deocamdată, da? Sau neinițiată. Așa că la acest nivel existențial, Biblia este la cheremul tuturor. Este la fel de populară precum catalogul de la Ikea. Pe al doilea nivel de existență, spuneam eu, este omul care începe să se preocupe de spiritualitate. Existența duală, îi spuneam eu. Și aici enunțam atunci când vorbeam despre nivelurile de existență că există 2 categorii de oameni pe acest nivel, unii care se află mai jos și alții care se află mai sus. Pe nivelul de jos sunt oamenii care au suferit foarte mult în viață și încep să se îndrepte către Dumnezeu, spunând rugăciuni, citind din buze Biblia, crezând că este o forță superioară care îi va salva. Deci este omul care dorește să scape de suferințe și se agață de lumea spirituală. Totodată mai există omul care nu se mai preocupă de suferințe, dar vrea să creadă că este mai mult la viață decât această existență mocirlită, mocirloasă, prin care nu se deosebește cu nimic de restul animalelor. Așa că acesta începe să se preocupe de astrologie, de câte în lună și în stele, de tehnici de manifestare, dar iarăși este o dorință de căutare, spuneam eu, ușor coruptă, pentru că acesta se preocupă de a atrage din sfera spirituală beneficii personale pentru el însuși. Așa că aici avem de-a face cu un oarecare egoism. Iar la nivelul superior al piramidei, spuneam eu că se află cei căutători care sunt adevărații devotați, cei care caută adevărul suprem, care nu se mulțumesc cu adevăruri sau frânturi de adevăruri, ci aceia care vor adevărul să-l îmbrățișeze pentru a-l îmbrățișa pe Dumnezeu. Iar aceasta este o intenție purificată. Este căutătorul purificat, este omul iluminat sau adevăratul devotat, cum îl denumeam în materialul acela.
O să-l pun la final în cazul în care nu l-ați urmărit. Așa că avem cele 3 niveluri de existență cu 4 categorii de oameni mari și late. Vă spun, eu pot să folosesc termeni psihologici sau pot să folosesc termeni de spiritualitate, New Age în ziua de astăzi, dar tot ceea ce eu spun pe acest canal sunt cuvinte din Biblie. Aveți încredere că tot ceea ce enunț și tot ceea ce împărtășesc cu voi, fie prin citiri de tarot, fie prin alte metode, sunt sfaturi și îndemnuri biblice. De ce? Vă explic imediat. Care sunt tipurile de oameni care vor să parcurgă cărțile spirituale sau cei care sunt preocupați de aceste cărți spirituale? Este lesne de înțeles și după comentariile pe care le-am primit pe canalul meu de YouTube, dar haideți să le lămurim și mai clar. Spun aici că sunt, iată, câteva tipuri de oameni pe care le identificați și prin comentarii, pe care le identificați în viața voastră prin, nu știu, experiența 1 la 1 cu fiecare dintre aceștia. Și aceste tipuri de oameni le-am analizat prin prisma pildei semănătorului. Pentru cei interesați, pilda semănătorului se regăsește în capitolul 13 Matei din Biblie. Ce spune în acea pildă? Nu stau să o mai enunț acum și să vin cu citate din Biblie, pentru că pe mulți îi deranjează, dar cei interesați pot pune mâna pe Biblie și să înțeleagă despre ce vorbesc. Spune acolo Iisus, printr-o pildă, pentru că oamenii de pe acea vreme nu reușeau să asimileze informația unui om care venea dintr-o altă sferă, era ca un extraterestru care încerca să vorbească cu oameni care nu deslușeau decât păsărească, da? Așa că le dă toate informațiile sub formă de pilde. Și spune el că era odată un semănător care avea un pom de semințe. Și din pumnul său, unele semințe au căzut pe lângă drum. Și acolo se explică foarte clar că aceștia sunt cei care aud cuvântul Domnului și nu-l înțeleg. Da? Sunt cei care posedă Biblia în casă, o citesc literal, cuvânt cu cuvânt, mot-a-mo, exact așa cum este dat, și nu înțeleg sensul. De ce nu înțeleg sensul? Dacă ar trebui să luăm Biblia în sens literal, veți descoperi că există în Biblie toate atrocitățile și toate crimele și abominațiile care se pot desfășura vreodată pe acest pământ. Dacă mintea ta nu este inițiată și iei sensul mot-a-mo, literal, rațional și logic, atunci toate sunt niște povești și nu poți înțelege de ce în pilda talentului, spre exemplu, sluga care a păstrat talentul și l-a păstrat intact și l-a dat intact înapoi stăpânului său, este izgonită de la curtea acestuia. Nu are sens, da? Dacă ar fi să o luați în mod logic. Totodată, nu veți înțelege nici explicații precum dacă ochiul tău este bolnav, atunci mai bine să-l smulgi și să-l arunci, sau dacă mâna ta este bolnavă, atunci să o iei și să o arunci, să o tai și să o arunci, etc. Pentru că asta ar însemna, practic, mutilare corporală. De aceea, Biblia nu are un sens literal. Dar, pe acest nivel, oamenii o vor lua ca atare și sunt precum aceste semințe care au căzut pe lângă drum, care aud cuvântul, dar n-are nicio bază. Nu se lipește de ei pur și simplu. A doua categorie de oameni sunt aceia, precum acea sămânță din locurile stâncoase. Spuneau că anumite semințe au căzut printre stânci, printre pietre. Și acolo n-au întâlnit sol roditor, ci au întâlnit un strat foarte fin de pământ în care au auzit cuvântul, l-au primit cu bucurie la început, dar acesta, neavând un sol suficient de dens, aceștia nu au dat roadă, da? Și aceștia sunt oamenii care, spuneam eu, că se ridică deasupra acestei lumi carnale, fizice, vor să se agațe de spiritualitate prin ceva anume, își întind tot felul de chelicere și cârje, că vor să scape de suferință. Dar ei aud cuvântul Domnului, îl primesc, numai că nu știu să-l aplice, nu știu să-l fructifice și se tot învârt și repetă din buze acele veșnice rugăciuni pe care le bălmăjesc într-una fără să primească nimic undeva unde ar trebui așezată în mod real credința voastră și anume în suflet. Apoi există a treia categorie de semințe din pilda semănătorului, prin care se spune că este sămânța care a căzut printre spini. Este acea categorie de oameni care aud cuvântul lui Dumnezeu, dar sunt sufocați de griji, spune în explicație însuși Iisus, și sunt totodată sufocați de înșelăciunea bogăției, da? Adică sunt aceia despre care vă spuneam eu că se află în categoria superioară a acestei piramide, cei care vor să îmbrățișeze spiritualitatea pentru a obține beneficii personale. Vreau să manifest câștigul la loterie, vreau să manifest vila aia pe malul mării.
Da? Sunt niște oameni care în continuare întinează credința cu dorința sau nevoile lor egoiste. Și aceste semințe sunt neroditoare. Iar pe categoria 4 veți vedea că este sămânța care a căzut pe sol fertil. Și aceștia sunt oamenii care aud cuvântul lui Dumnezeu, îl înțeleg și îl aplică 100% și aceștia sunt adevărații devotați, cei care se află în vârful piramidei, care înțeleg cuvântul din Biblie, care atunci când citesc Biblia, nu o înțeleg doar literal, fac uz de întreaga lor experiență de viață, de întregul lor bagaj de emoții și sentimente și plâng. Dacă nu ați citit Biblia până în prezent și nu ați plâns, dacă nu ați citit Coranul până în ziua de astăzi și nu ați plâns, dacă nu ați citit Tora până în prezent și nu ați plâns, înseamnă că încă nu s-a așezat în sufletul vostru. Dar nu renunțați, pentru că repetiția este mama învățăturii. Citiți-o și recitiți-o și recitiți-o până când veți vedea că zgândăre ceva în interiorul vostru. Și când zgândăre, atunci veți fi deranjați. Și după ce veți fi deranjați, veți putea să căpătați cu adevărat cunoașterea. Acestea sunt referirile pe care le aveam eu la pilda semănătorului despre aceste scrieri. Și, bineînțeles, scrierile apocrife care sunt în adiacente Bibliei sunt acele faimoase scrolluri de la Nag Hammadi prin care s-au relevat tot felul de texte pe care nu mulți le pot pricepe. Au apărut astfel Evanghelia după Toma, pe care am mai comentat-o și eu pe aici pe acolo, a apărut Evanghelia după Ioan, Evanghelia după Adam și Eva, Evanghelia după Iuda, Evanghelia după Iisus chiar, etc. Da, sunt nenumărate evanghelii, nenumărate scrieri apocrife, nenumărate scrieri oculte. Dar, de ce spun eu că nu merge să ardeți etape? Pentru aceia dintre voi care sunteți zguduiți de faptul că au fost scoase pasaje din Biblie sau capitole din Biblie și că oamenii sunt menținuți în orbire. Este necesar ca oamenii de rând, care nu sunt încă inițiați, să fie menținuți pe nivelul în care sunt. Eu însămi am descoperit anumite sensuri, nu spun că pe toate, din cărți apocrife, din scrieri apocrife, din scrieri oculte. Am spus că am citit și Zoharul, pe care l-am înțeles după vreo 6 sau 7 ani de când mi-am propus să înțeleg acea carte. Deci mi-a luat 7 ani ca să înțeleg acea carte. Și dacă ești neinițiat și dacă ești la nivelul în care iei doar sensul literal al cuvintelor, este rost de mare, păcat în spiritul acelui om. Pentru că sunt scrieri prin care, spre exemplu, o minte neinițiată va putea înțelege că suicidul este acceptat. Sunt scrieri prin care se poate înțelege că o crimă este validată. Dacă nu înțelegeți deocamdată sensul banalei Biblii, între ghilimele, dacă nu este deloc banală, atunci nu săriți la acele scrieri pentru că vă veți speria de ce veți descoperi în ele. Este nevoie ca mintea voastră să fie pregătită, să fie maleabilă și să crape. Pentru că acel sens al cărților oculte, chiar dacă mâine Vaticanul își va deschide porțile și le va pune la dispoziția tuturor să le printeze în fel și chip și să le multiplice ca tiraj, veți vedea că veți fi cu totul debusolați și vă veți pierde orice fărâmă de credință ați avut în sufletul vostru. Vă spun acest lucru din proprie experiență, nu o spun cu titlul de laudă. Aceia dintre voi care nu sunt chitiți să înțeleagă ce transmit eu prin acest mesaj nu vor înțelege și pace, dar probabil că niște semințe tot au fost sădite și ulterior vor reveni asupra acestor cunoștințe, chit că vor crede că-s de la mine sau din altă parte. Dar aveți încredere că mai întâi trebuie să parcurgeți lucrurile pas cu pas, să le luați în ordine, să înțelegeți sensurile ascunse ale Bibliei. Pentru că dacă nu înțelegeți sensurile ascunse ale Bibliei, nu vă deosebiți cu absolut nimic de acei bombardaci din islam care cred că islamul înseamnă să-ți ucizi aproapele, să lansezi bombe și astfel îți vei câștiga locul în rai. Este și acela un om care înțelege propria sa carte sfântă la sensul ei strict literal. Dincolo de acest sens literal se relevă prin prisma experiențelor voastre proprii de viață. Codul este în interiorul vostru, în făptura voastră, în ființa voastră și vi se va releva practic metoda de decriptare și de înțelegere reală a cărților sfinte. Ele nu sunt pentru toată lumea. Înscriesurile de pe ele, literele de pe ele, cuvintele de pe ele, da, toată lumea poate înțelege ce înseamnă grăita Domnul, toată lumea poate înțelege ce spune Iisus a mers, da? Putem înțelege cu toții. Dar care este sensul
care se relevă pe de-a întregul. Acolo este informația. Așa că Biblia nu poate fi niciodată înțeleasă în dungă, nu poate fi înțeleasă printr-un singur citat pe care îl șeruiți de pe o pagină de pe Facebook pe alta, ci este înțeleasă pe de-a întregul. Atunci când eu însămi am pus citat din capitolul Isaia despre ce crede Dumnezeu despre jertfele oamenilor, foarte mulți au convertit această discuție într-o discuție despre veganism. Eu una nu sunt vegană, sunt un om care mănâncă carne, dar atunci când îmi mănânc shawarma sau, nu știu, aripioarele de pui de la McDonald's, nu spun că am sacrificat acel animal în numele Domnului și spun că mănânc pentru că îmi place carnea sau că mi-e poftă de o shawarma. Da? Și pentru că s-au iscat acele confuzii, mi-am dat seama de ce. Pentru că oamenii au luat doar citatul și nu au înțeles sensul întregului capitol. Capitolul Isaia începe cu acesta este cuvântul Domnului despre jertfe, da? Despre sacrificii și despre sărbători și despre tot felul de arderi de tot care se făceau în numele lui Dumnezeu. Dacă pornim de la acest lucru, veți vedea că nu este vorba despre vegani și non-vegani, ci este doar supărarea, mânierea lui Dumnezeu împotriva celuia care comite o crimă și spune o fac pentru Dumnezeu. Pentru că așa îmi spune datina, pentru că așa spune sărbătoarea respectivă. Așa că, pentru a înțelege pe de-a întregul Biblia, ea nu trebuie citită doar pe citate, nu citim doar un psalm, nu citim doar, Noul Testament, ci o citiți cap-coadă. Cap-coadă odată, cap-coadă de 2 ori, de 3 ori, de 4 ori, cu creionul pe hârtie, făcând tot felul de analogii, încercând să vă documentați pe net ce înseamnă chestia asta, ce simbolizează lucrurile astea. Dacă nu reușiți să găsiți pe net, vă recomand, după intense căutări, să căutați în propria voastră experiență de asta. Ce mi-evocă mie cuvântul poporul lui Israel? După căutări intense, veți vedea la un moment dat că sensul acestei cărți se relevă în sufletul vostru, iar cărțile sfinte și scrierile apocrife nu pot fi citite cu mintea rațională. Mintea rațională este mintea care aparține omului de peșteră, ori voi vreți să vă legați de ceea ce ține de sfera spirituală, iar în sfera spirituală se ajunge doar cu inima și sufletul vostru. Așa că, acestea fiind spuse, sper că am adus clarificări în ceea ce privește scrierile apocrife și parcurgerea Bibliei. Nu este nicio prostie Biblia, Biblia este scrisă și nicio literă din ea nu a fost modificată. Coranul, la fel, este transmis prin cale orală, tocmai pentru a nu se comite erori sau pierderi prin traducere în diferite limbi. La fel și Tora, ea este într-o formă scrisă, dar există și o metodă de transmitere a ei pe cale orală. Nici o literă din cărțile sfinte nu a fost modificată de 2000 de ani până în prezent. Da? Așa că aveți încredere că ce este acolo este măsurat în primul rând numeric, este simetric, este perfect, este impecabil. Faptul că voi nu o puteți pricepe reprezintă doar limitarea percepției voastre. Cum căpătăm totuși această cunoaștere? Prin acumularea de experiențe de viață. Spuneam eu, în prima fază, că trebuie să dobândim alfabetizarea. Degeaba ai o experiență de viață, degeaba trăiești liniar pe acest pământ. Te trezești, te duci la muncă, petreci, te culci, te trezești, te duci la muncă, petreci, te culci. Dacă tu nu privești înapoi și nu încerci să conectezi punctele, dacă nu privești înapoi și încerci să înțelegi care a fost sensul pentru care cineva ți-a spus cândva o anumită vorbă, dacă nu te întorci și nu înțelegi că atunci când cineva ți-a făcut rău în trecutul tău, de fapt ți-a modificat întreg traseul și că acum ești mult mai bine decât ai fi fost fără acea critică. Așa că viața este trăită înainte, dar este descoperită și capătă sens privită îndărăt. Priviți-vă viața, dobândiți autocunoaștere, cunoașteți-vă pe voi înșivă și apoi preocupați-vă de ce anume puteți să dobândiți de la sursa externă, de la divinitate. După ce v-ați descoperit pe voi, toate celelalte lucruri vor veni ca unse, vor pica așa precum niște cărămizi din acel joc Tetris, după cum știți, una peste cealaltă, fără prea mare efort. Eu nu am cheltuit foarte mulți bani pe cărți. Toată lumea îmi spune despre ce cărți aș putea să le recomand. Sunt cărți pe care pur și simplu le-am primit. Stăteam în actele de meditație, mă documentam și căutam tot felul de sensuri și lucruri, descopeream titluri de cărți pe care culmea le găseam în format PDF sau în alt format gratuit pe internet. Le-am parcurs pe fiecare în parte. Chiar și Zoharul este găsit printr-o astfel de sursă și scrierile apocrife sunt găsite în astfel de surse. Pentru că în experiența mea de viață există așa ceva numit limba engleză, pe care atunci când am învățat-o probabil că nu mi-a plăcut. În schimb, este foarte utilă, reușesc să am acces la multiple limbi prin care să citesc cărțile pe care le citesc. Pot citi o carte în italiană, pot citi o carte în turcă, pot citi o carte în engleză și așa mai departe și astfel pot să înțeleg mai mult decât dacă aș fi fost rezumată strict la limba română. Da?
Așa că toate etapele trebuie tratate cu blândețe. Mai întâi căutați să vă înțelegeți pe voi și după aceea să spuneți că există un grup elitist care a venit aici pe pământ să vă mențină în orbire. Nu, orbirea este în voi. Toate persoanele pe care le vedeți în exteriorul vostru sunt proiecțiile voastre. Dacă este cineva în exteriorul vostru pe care îl percepeți că vă orbește și că vă menține în manipulare, este propria voastră rezistență, propria voastră autosabotare, propriul vostru obstacol în a căpăta adevărata cunoaștere. Acestea fiind spuse, pe data viitoare, rămâneți în lumină, țineți cont de întuneric, cunoașteți-vă pe de-a întregul și apoi încercați să deslușiți misterele Universului. De acolo de unde toată cunoașterea se va revărsa asupra voastră și veți înțelege subit totul. Iar apoi să vă rugați să vă ajute gura să puteți să explica și celorlalți în maniera în care puteți. Vă pup! Pe data viitoare! La revedere!